Au avut loc, cred, 5 sau 6 runde de discuții. S-a discutat pe o agendă din circa 10 puncte. În mare parte lucruri legate de regulile de formare a alianței, prioritățile legislative, textul acordului, modelul pe care mergem în așa fel încât să avem o temelie, o bază a viitoarei guvernări. Crezi că viitoarea alianță va fi constituită până la Revelion? Există un asemenea obiectiv, să reușim până la sărbători, până de Crăciun, până respectiv de Revelion, să avem lucrurile rezolvate, dar depinde de consensul la care trebuie să ajungem privind modelul pe care îl vom urma. Noi propunem modelul european, modelul care să asigure funcționarea nu doar a acestei alianțe, dar și a viitoarelor posibile alianțe după 2018, adică pe tot ceea ce înseamnă guvernare în stil și la standarde europene în Republica Moldova, nu doar acum, dar și în viitor. În procente, cam cât coaliția de guvernare s-a format, deci s-a stabilit formarea ei? Putem vorbi doar despre formarea majorității parlamentare, lucru care s-a anunțat. În ceea ce privește toate celelalte aspecte, deocamdată sunt puncte de vedere exprimate de cele 3 partide, dar fără să se ajungă la un consens propriu-zis. Mai trebuie lucrat pentru a atinge acest consens. În presă se vehicula ieri că din cauza Partidului Liberal așa, negocierile sunt în impas, să-i spunem așa. E adevărat, nu? Am văzut acele articole care au apărut, sunt pure speculații, nu au niciun suport real. Până când nu se acceptă, nu se convine modelul de guvernare, noi propunem modelul european, de exemplu, dar până nu se convine modelul de guvernare, nu se poate discuta despre repartizări de funcții și altceva. Deci sunt insinuări care nu au suport real și păcat că sunt tirajate asemenea lucruri neadevărate. Noi tot vorbim despre modelul european. Cum arată acest model european? Modelul european presupune participarea în egală măsură, potrivit reprezentării a tuturor partenerilor la guvernare, la asumarea răspunderii pentru următorii 4 ani. Și o ultimă întrebare. E adevărat că în interiorul coaliției sau a negocierilor în timpul se dispută funcția de președinte al țării pentru PL, să-i revină PL-ului? Repet încă o dată, cât nu s-a convenit asupra modelului de guvernare, nu se poate repartiza nicio funcție. Prin urmare, nu s-a discutat despre repartizarea niciunei funcții în favoarea niciunuia dintre participanți și doar în momentul în care se acceptă un model, o regulă de lucru, abia atunci se poate vorbi despre repartizări după aceea de funcții.